Salutare toată lumea, sunt David ca de obicei și astăzi o să fac al treilea episod de GTA 5. De data asta nu sunt alături de Rare și avem un invitat special numit Călin Shutter. Yay! Este și el aici cu noi și o să orcălcilea după niște Sanchezuri, pentru că cu bicicletele am văzut la alți youtuberi, nu prea am văzut cu biciclete Sanchezuri, așa că o să fac o chestie asta. Și sper să dați un like, subscribe, ceva pe acolo. E. Măcar de pomană. Mă motiveze. Și o să mai facem episoade de genul dacă vreți. O să mai avem alți invitați speciali. Poate, nu știu. Nu nimic. Am căzut. Te-ai dus în față, așa-i? Eu merg pe cărare. Că și eu am ajuns la cărare. Ui. Și sărim cu parașuta. Să nu te duci pe platformă, că e o platformă mică pe care Nu poți să te știu, arunci știu. ca în sănătate. Să nu te duci pe aia. Hai, Băi, eu te aștept. hai numai puțin să văd dacă... Da, Dacă faci. filmează. Foarte bine, sper să mă aud perfect. Pentru că ar trebui să audă și Călin că mi-am făcut setările. Așa că... Și hai să ajungem pe... Am ajuns. Bravo. Am căzut. Ai căzut? Nu, dar... Am căzut motocicleta. Și trebuie să vorbesc așa mai tare, scuzați adesul în care dați voi mai încet, pentru că dacă vorbesc încet am observat că nu se aude nimic. Da. Călin, mai am până acolo. Bă, nu mai tragi. Bă, crezi că n-am AVP? Crezi că n-am bulletproof? Poasă. Am ajuns. Eu mă arunc. Nu te arunca. Stai, mă, că nici n-am parașută, nu-s prost. Stai să-mi iau parașută. Deci, noi ne urcăm sus cu motocicleta. Vino mai încoace, că aici fie. O iau eu. Bă, aici, tu nu vezi? Da, stai că nici n-am venit. Eu nici nu o văd aici. Eu văd. Nici, eu nu o văd. Unde-i? Aici. Eu nu o văd. Am luat-o. La tu ai parașută? Nu. Bă, eu nu o văd. Așa că o să trebuiască să mă arunc fără. Bă, stai, bă, potol, bă. De te-o dat. Bă, m-am aruncat din greșeală. Pacă-le. Rumeam. Spune că mai este de aici. Încă te ajut eu. Nu. Am nevoie. Sper să nu mă dea mai jos, că de mă dă mai jos. Mă arunc. Mă dau mai jos, dar stai că urc înapoi, că e pot. Uite, o să spawnă parașuta. A, da, stai că mi se iau. Stai că o iau eu, că eu nu mai am parașută. Odată- Gata, am luat-o eu. Bă, Gata, mă, că o să-ți arăte și ție. odată am jucat cu Raul și nu mi-a arătat, deci cred că e de la mine. Ori un bug și nu văd eu, ori nu știu ce are. N-am Ori fine. ești tu orb. Nu, eu nu sunt bă. Nu, am căzut. Pa. Nu pe bune, eu chiar am căzut. Nu, gata, am salvat aici un stâlp. Tractorul meu e băut. Pace. Bine, What? acum eu o să mă arunc de pe chestia asta cu motocicleta, că n-am parașută. Eu mă arunc oricum.
Bă, știi ce am văzut într-o revistă? Gata, am căzut. Știi ce am văzut într-o revistă? Cu plante, se uitau ai mei. Și scria ingredientul curcuma. Să mor eu. De nu scria așa. E... Am căzut! Am căzut! Am căzut fără motocicletă. Mi s-a dus parașuta! Și eu am căzut fără motocicletă, bă. Îmi pierd toți banii până vine. Eu iar am căzut fără motocicletă. Bă, cred că o să cobor pe potecă. Eu... Motocicleta mea e mai sus. Eu am căzut de pe munte și sunt rip. Fua. E extrem de sus. Trebuie să iau pe potecă. Nu, mă, n-avem ce face în GTA. Uite, aici trebuie să fii. Dacă pui... Ia motocicleta mea. Unde-i? Spune că e aici. Aici E mai jos. E mai jos. A, o văd. Tata. Dar și a mea e tot a... Mamă, ce departe e asta. Trebuie să mai cad în jos. jos. Apoi eu acum mă arunc. Fac parcur pe aici. Peste pietre, sub pietre, prin pietre. Spărgătorul de pietre. Păi vrei să mergem ca puma. De ce? O știu. Ia. Mi s-a dus 2000 de dolari. De bicicleta aia pe care pus în ea. Omor, bă. Uite-ți motocicleta, slavă cerului. Ia uite-te cât de jos sunt eu. Eu o să poale. Vin și eu, că motocicleta ta e aici. Și pot să... Nu lasă că îmi comand eu o mașină. Și eu mi-o comand când ajung jos, că nu mai sport. Comand noua mașină, să vă arăt și vouă. Că voi nu știți, sigur. Dar nici eu nu știu. Bă, cum să nu știu? Mersi frumos de motocicletă, Dorin. Au și trenul. Eu știi ce am făcut cu trenul? Azi dimineața când m-am mai dus o dată, când am încercat să filmez singur, dar m-am gândit că fac și cu tine. M-am urcat în tren și m-am dus până în capul mapei și de acolo m-am dus în capul ălalt al mapei, unde e aeroportul din Los Santos. Opa, David! Pa, Călin! Unde ești? Pe tren. Pe tren? Vino înapoi, prăpădutule! Nu, gata, am sărit. Știi că ce să fugi de realitate. De adevăr! Mamă, ce-am sărit cu motocicleta. Și de S-a sentimente. murit, m-a sinucis. A, mi-a dus motocicleta, dar nu trebuia pentru că acum am comandat o mașină și e prea aproape de mine ca să... Ups. Stai că eu mi-o comand. Da, lasă că merg cu motocicleta asta. Am 3 motociclete și 3 That mașini. ain't gonna work. I can't bring it right now. Bă, zice că nu pot să o duc chiar acum. Hai că te duc eu. Păi du-mă puțin mai departe de aici. Fac cam până în capul mapei. Sau lasă, du-mă, uite aici. Unde? Să mai apare și mie waypoint-ul acolo? Bun. Avem 6 km. Stai că până atunci poate se gândește. Să încerc să mă urc în ăsta. Da, și merge, știi? Prea târziu. You need something, huh? One of your rides? Mi-o aduc. Let me know. Aruncă-te. I'll bring it by. Aruncă-te! Așa. Știi că a rămas în picior. Vrea Știu. să-ți ia casca jos. Mersi. Jesus! Asta
Și nu mi-a rampă! Ei, Mi se pare de asta? Ah. și acum să mergem la el. Până facem și conjugul pe... Bun, mai trage. Deci așteaptă nu pe mine să mă comand mașina. Sau ia-mă și pe mine ca să mă duc mai departe să pot să-mi iau și mașina. Te iau, hai. Asta te iau. E prea aproape mașina. Și ai grijă că am 5 stele de poliție. Ce ai auzit? Am o stea, bă, prăpăditele. Am tras numai cu pistolul. Mai tragi. Așa. Bă, de ce mi-ai spart geamul? Plăcerea ta. Nu, acum poți să mă lași. Pa! F. Poți să dai F. O, da. Crezi că n-am văzut aia? Ah! Cum să pe mine? Am venit stai corect. Lester! Cuțu! My dog! Hey, what's going on? Nu mai am bani nici de Lester. I'll be keeping my eye on you. Goodbye. Așa mă simt. Nu mai am bani nici de Lester. Nu am scăpat. Așa că trebuie să scap și ăla. Ok, mă, omorâți-mă, dar vă rog, nu-mi dați impound la mașină, orice, dar nu-mi dați impound. Nu, de fapt și cu mașina. Și acum am dă impound, fii atent, că-mi dă impound. O, de când nu mai sunt acum niște playeri aici. Mi-a dat impound la mașină, ai văzut? Nu, hai că te duc eu. Da, hai, bine, pa. Bă, luați-mă la ocazie, că de mult. A, uite, e călcat. Dar nu-mi place mașina. Nu vor să ia Uite, de la mașina. Încarcă cu tirul, bă! Tirul locuit. Ești invizibil pentru ea. După aia ne băgăm la un joc, ceva? Nu, acum mă duc să fur un elicopter sau un avion, nu știu ce găsesc pe la aeroport. Îmi place să fur. Știu. Sunt Aladin și fur. Doar nu mă alăt. Bă, și cred că cam atât cu acest episod. Nu mai avem ce face, așa-i? Am fost agent secret și el a fost pălit. Și ne vedem data viitoare. Pa!